Bună dimineața! Este ora 6:56 și mă pregătesc Sunt pregătit deja, ce să mai, de tura de insulă din 2023. Acum aș putea spune că fac un clip. Nu știu ce se întâmplă după prima urcare, dacă mai expun chestia asta. Momentan sunt bine dispus. Vedem. Astfel de momente îți dau puterea să continui.
Pauzele lungi și dese, cheia marilor succese. Plus că e păcat să nu te oprești să asculti marea și păsările. Mai ales că din punctul ăsta începe o urcare de 10-15 km, habar n-am cât sunt. Din punctul meu de vedere, sau cel puțin pentru pregătirea mea, cea mai dificilă urcare. Urcarea până la Marble Beach. O urcare care pentru mine cred că ține aproape... Ia, câte ceasuri acum este? 48, cred că vreo 2 ore. Foarte, foarte grea urcarea pentru mine, deci chiar sunt curios până la Marble Beach cât o să fac. Deci 8:48, probabil că plec de aici la 9, probabil că la 11 voi fi la Marble Beach, în locul unde poți face dreapta către Marble Beach și locul ăla coincide și cu startul coborârii, o coborâre senzațională de 5 minute după ce am urcat 2 ore. Altceva vreau să vă arăt. Nu știu cât de bine se vede, hai să-i dăm un zoom. Se vede? Acolo este un hotel care se numește Marton Hotel. Este un hotel care are panouri, la început avea panouri doar peste locurile de parcare, acum 3 ani sau 4, acum văd că are panouri pe toată cazarea. Este foarte tare și mă bucur să fac chestia asta și sunt tare curios de ce nu se întâmplă lucrul ăsta mai des în Grecia. Mai ales în locurile astea unde soare avem 99% din timp. Clima este una cu mult soare și panourile astea ar putea să ajute foarte, foarte mult și ca economie, de fapt în primul rând ca economie, nu neapărat că devin și verzi, dar te poți încălzi, răci cu energie electrică, te poți mișca de colo-colo cu un scooter electric, o mașină electrică, mai știu eu ce, cu o bicicletă electrică, că băieții ăștia care închiriază biciclete au inclusiv biciclete electrice, cu care poți face foarte ușor turul acesta de insulă. Gata, mă apuc să mă lupt cu demonii mei. Se întâmplă. Am ajuns. Asta e urcarea, am ajuns chiar mai repede decât în programasem. Este ora 10:25 și am ajuns de 7 minute. Ăsta e locul. Sari. Un alt ciclist, hobbyist, care își face tura în sensul celălalt. A luat și o pauză la urcare aici. Salut! Acum pentru el urmează partea ușoară, ca și pentru mine, partea ușoară. Păi doi, de ce am făcut? Cât am făcut? O oră jumate, deci ceva mai bine decât estimasem. Dar asta e o tură pe care o face unul care se uită la amatori, adică este amatorul amatorilor. O fac pur și simplu pentru mine, să mă lupt eu cu mine, nu e vreo performanță sau ceva, e doar să fac și o mișcare. Dacă sunteți în căutare de performanță, schimbați canalul. Aici găsiți un amator care îi place să se plimbe, practică plimbare, cu pauze lungi și dese, cu pauze de bere, cu pauze de privire a
peisajului care este superb din punctul meu de vedere. Îmi place la nebunie marea și culoarea ei, cu pauze pentru a asculta sunetul ăsta plăcut, deci nu este o tură de performanță. Urmează acum, după o oră jumate, 5-6 minute în direcția aia, 5-6 minute de coborâre, după care urmează partea nu neapărat plictisitoare, partea ceva mai plată, doar ceva mai plată, pentru că până la urmă e sus, jos, e destul de obositoare și partea aia. Până acum am parcurs, cât am parcurs? 44 de kilometri, deci suntem aproape la jumătatea turului. Tura completă cred că are undeva între 95 și 96 de kilometri, deci la jumătate mai avem ceva de parcurs. Gata. Prin mașinile cu pipi de dinozaur, eu îi dau bătaie. Cu ocazia asta testez și cât de bine se aude camera asta, având în vedere că nu este îndreptată către mine. Un alt lucru foarte mișto când faci tura asta, afară de peisajele astea superbe, sunetul păsărilor, sunetul mării, culoarea mării, bestială, florile astea de pe marginea drumului. Flori, tufe, ce sunt astea galbene, miros senzațional. Și atunci când nu mai poți, ar fi bucata asta de drum de la Tasu spre Limenaria, îți dă un boost de energie. Apar n-am dacă se aude ceva, urmează și o coborâre care o să dea sigur de energie.
și în situația în care vă întrebați de unde toată ideea asta cu tura asta de insulă. Păi până să fac tura asta de insulă, făceam ruse pe bicicletă cam de 2-3 ori pe an. În ultima perioadă, cred că spre final, făceam cam o dată pe an. Și acum câțiva ani, vreo 7 sau 8, un prieten de-al meu a făcut tura asta de bicicletă, tura asta de insulă, exact în modul în care fac și eu acum, adică se vede, nu? La o pauză de o portă de cartofi prăjiți și ceva suc de hamei, adică tură făcută la relax, o plimbare cu bicicleta pe în jurul insulei Tasos. Cum spuneam și mai devreme, dacă vă așteptați la performanțe sau ceva, schimbați canalul, că aici este vorba despre o plimbare de relaxare în primul rând și să mă lupt cu limitele mele, nu cu limitele altora. Mai să vedem, o să iau telefonul pe cred că mai sunt vreo 26 de kilometri până ajung înapoi în Potos. 26 de kilometri, cred că sunt 26 de kilometri care vor fi extrem de dificil pentru mine, că deja mă simt destul de obosit, dar îi voi face exact cum vă spuneam. Dacă nu mai pot o pauză, mai o pauză de hidratare, mai am niște mere la mine, mai un măr, mai puțină apă și uite așa, sper să ajung la final cu tura asta și în 2023. Opa, e puțin camera. Și chiar în clipa asta, tura la sfârșit. Spre repede ceasul. And 4 ore 49 de minute, 91-25, se pare că am uitat pe unde pasă de orizion, cu o viteză medie de tot într-un. Hai de fundulețul meu. Înapoi pe pic, sper să fi auzit ceva. Asta a fost fain, ce pot să zic. A fost fain și bar n-am dacă se aude acum ceva, am în vedere că e vânt, dar parchez imediat și ventulețul meu. Și revin cu concluziile călătorii.
Gata? Gata, tura? Scurt pe 2. Cât a fost? Hai să vedem repede the facts. 4 ore 49 de minute, 91,25 de km pe oră, o medie de viteză de 18,9 km la oră. Vreo 2000 de calorii și average heart rate nu ne interesează, elevation gain 1258 de metri. Asta e, cred că e cel mai important număr din toată tura asta. Dacă am inspirat măcar o singură persoană să se gândească la o tură de insulă cu bicicleta, eu mă declar mulțumit. Ca idee, condiția mea fizică este acolo, nu sunt, după cum spuneam, sunt amatorul amatorilor. Și mai mult de atâta, nu știu, puteți trăi experiența asta chiar dacă nu aveți condiție fizică aproape spre deloc, având în vedere că oamenii ăștia închiriază și biciclete electrice, bine, asistate electric. Am înțeles că cel mai mult se poate 70-30, 70 asistat, 30 puterea noastră, puterea omului. Și e o experiență care merită trăită pe deplin. Ca și tips and tricks, nu uitați bandana, eu am uitat-o, mă cam mars pe chelie. Puțină cremă de plajă par fi ideal să aveți la voi. Niște mărunți, ce mai trebuie? O banană, un măr pentru energie pe drum și cred că voie bună. Și încă ceva foarte important, încercați să începeți tura de dimineață, chiar și acum în mai, bine, final de mai. Vremea e destul de cald afară, la ora cât așa acum 1, ajunge să fie destul de cald și e mai neplăcut, mai ales în zonele astea de asfalt nou, care asfalt nou este negru și degajă căldură și e destul de neplăcut, așa că ar fi bine să începeți tura cât mai devreme. Eu am început odată asta la ora 7, de obicei eu începeam la ora 6, dar așa au fost circunstanțele de data asta și am început la ora 7. Sunt curios care dintre voi ați făcut deja tura asta de insulă. Aștept comentarii de la voi. Salutare!